Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Vestea a căzut ca un fulger în inima lui Slatircoglu. După zile de spitalizare, lacrimi, oboseală și angoasă pentru sănătatea lui Halil Ibrahim, acum ea a fost cea care a trebuit să facă față unui avertisment și mai dureros. Medicii, cu cuvinte măsurate, dar ferme, au informat-o că există un risc real de avort spontan dacă nu respectă cu strictețe repausul prelungit la pat. Slatircoglu și-a simțit tot corpul tremurând la cuvântul pericol. Parcă lumea întreagă s-ar fi oprit într-o respirație reținută. Prioritatea absolută a fost sănătatea bebelușului, dar și stabilitatea ei emoțională și fizică. Stresul acumulat, epuizarea emoțională și fragilitatea la care a ajuns în ultimele săptămâni au împins corpul ei la limite. Medicii nu au vrut să-și asume niciun risc. Cea mai sigură variantă a fost ca ea să continue tratamentul acasă, sub strictă supraveghere și înconjurată de un mediu complet calm. Și atunci a apărut o soluție care a adus puțină lumină înapoi în ochii lor. Casa pe care avea să o împartă cu Halil Ibrahim a devenit locul ales pentru acea etapă delicată. Deși Halil Ibrahim era încă în convalescență, recuperarea i-a permis să se întoarcă acasă în anumite condiții, iar dorința lor reciprocă de a fi împreună a devenit o nevoie vitală. Acolo amândoi puteau primi îngrijiri medicale simultan, departe de spitalul rece, dar cu aceeași supraveghere medicală. Medicii au fost de acord, cu condiția să fie instalat tot ce este necesar pentru a continua tratamentul fără întrerupere. Și astfel, încetul cu încetul, acel spațiu a început să se transforme. Camera a fost special adaptată pentru ea, cu iluminare tare, arome relaxante și o atmosferă care transmitea liniște. Medicii au aranjat ture pentru vizite zilnice, iar o asistentă ar rămâne cu normă întreagă. Halil Ibrahim, la rândul său, a devenit umbra ei tăcută, îngrijindu-se de ea cu aceeași dăruire cu care îl îngrijise cu săptămâni în urmă. Nu era nevoie ca ei să vorbească mult. O singură privire a fost suficientă pentru a înțelege cât de mult aveau nevoie unul de celălalt. Primele zile nu au fost ușoare. Corpul Slatircoglu încă se simțea fragil, de parcă fiecare mișcare ar cântări prea mult. Se simțea vinovată că nu putea să facă nimic, nici măcar să nu se ridice să facă o ceașcă de ceai. Dar Halil Ibrahim a fost acolo, cu o dulceață care izvorăște doar din dragostea adevărată. Prima a citit poezii, i-a mângâiat părul și a vorbit cu voce lentă despre viitorul care îi aștepta. În acele momente, ea a simțit că totul merită. Doctorii care veneau acasă în fiecare dimineață au devenit parte din rutina lor. Uneori, Slatircoglu închidea ochii, prefăcându-se că doarme, doar pentru a evita să audă mai multe diagnostice, mai multe avertismente. Dar Halil Ibrahim a rămas statornic. A luat notițe, a pus întrebări și s-a asigurat că fiecare detaliu este îndeplinit. Își asumase un rol protector cu o forță care i-a uimit până și pe medici. Nimeni care l-a văzut în acele zile nu se putea îndoi de profunzimea dragostei lui. Casa, care fusese cândva doar un adăpost temporar, a început să se umple de semne de viață nouă. Într-un colț, un colț mic pentru bebeluș, cu o pătură tricotată manual. În bucătărie, o listă de mese specială pentru Slatircoglu este atârnată cu magneți de frigider. În sufragerie, muzica soft pe care Halil Ibrahim a ales-o pentru a menține o atmosferă armonioasă. Parcă, între ei doi, au țesut un cocon invizibil care le-a protejat povestea de dragoste și bebelușul care încă aștepta momentul să se nască. Uneori, în după amiezele tăcute, Halil Ibrahim îi lua mâna Sila și o aducea la piept. Ea a spus că a simțit bătăile inimii fiului ei în ea și că bătăile inimii i-au dat motive să continue. Ea a plâns, fără să scoată un sunet, în timp ce el îi săruta pleoapele închise.
erau lacrimi dulci, de dragoste, de frică, de speranță. În acele ore comune, nu a existat nicio durere sau incertitudine. Doar prezentul, susținut de forța legăturilor. Recuperarea nu a fost nici rapidă, nici liniară. În unele zile, Slatircoglu se trezea mai slăbită, spiritul ei nebunit de anxietate. Dar apoi veneau medicii, îi luau tensiunea arterială, ascultau bătăile inimii copilului și o asigurau că totul era încă în regulă. Asta a fost suficient pentru a-i oferi puțină liniște. Halil Ibrahim, mereu atent, nu a lăsat-o singură nici o clipă. Deși el însuși încă se vindeca, prioritatea lui era să o vadă zâmbind din nou. Într-o noapte, când ploaia bătea ușor pe ferestre, Halil Ibrahim a mărturisit că îi era frică. Frica de a pierde ceea ce iubeam cel mai mult. Dar avea și credință, iar credința aceea a susținut-o ca o frânghie în mijlocul prăpastiei. Și-au promis unul altuia, în șoaptă, că nu se vor lăsa niciodată, indiferent de ce s-ar întâmpla. Că se vor lupta împreună, așa cum făceau deja, fără să renunțe nici măcar o secundă. Au trecut săptămâni și, deși medicii și-au continuat vizitele, au început să zâmbească mai mult când au intrat. Semnele vitale ale Slatircoglu se ameliorau, sarcina ei părea să se stabilizeze, iar fața ei își recăpăta oarecare culoare. Halil Ibrahim, deși încă convalescent, avea acum puterea să se plimbe prin grădină, să taie flori și să le aducă în camera lui. Fiecare floare, fiecare gest, fiecare mângâiere a făcut parte din tratament. Pentru că medicamentele nu vin întotdeauna în sticle. Uneori, vin învelit în dragoste. Și așa, în acea casă care a devenit un sanctuar, Slatircoglu și Halil Ibrahim au găsit o modalitate de a se vindeca împreună. Nu numai de bolile lor, ci și de fricile care îi bântuiau. Deși drumul era încă lung, știau că îl parcurg mână în mână. Și că la un moment dat, când toate acestea erau în spatele lor, își vor privi fiul și își vor aminti acele zile nu ca pe cele mai triste, ci ca pe cele care îi aduceau cel mai mult împreună. Pascali